lucrări la supraetajarea de la etajul 3, știți, la complexul universitar M, dar încep, iată, în felul acesta neconvențional, spre a vă spune că mă bucur tare mult că suntem împreună și vreau să vă spun să nu fiți supărați că nu sunt oficialitățile Aradului cu noi, pentru că nu este an electoral. Dacă era 2008, vreau să vă spun că nu aveam loc pe scenă de câți deputați și senatori și candidați și candidate erau prezente, pentru că așa suntem noi întotdeauna, ne gândim doar imediat, nu știm, și chiar vorbeam asta cu domnul Tiberiu Decani, viceprimarul Aradului, vorbeam că oamenii politici din Arad nu știu să valorifice un potențial imens pe care universitatea noastră îl are. Iată, dumneavoastră, în sala aceasta superbă, ați făcut, practic, o sală arhiplină, cum s-au mai întâmplat încă de 8 ori în această promoție 2006-2007, pentru că numai Facultatea de Științe Economice a organizat 3 festivități de absolvire. De ce vă spun toate acestea? Pentru a înțelege cât de puternică este universitatea noastră, spre a înțelege că dumneavoastră veți deveni, din acest moment, veți deveni ambasadorii universității noastre, cei care ne reprezentați, cei care sunteți invitați să duceți mai departe făclia nu numai a științei, nu numai a profesiei pe care dumneavoastră ați asimilat-o și pe care o v-ați practica, sper, în continuare. Dar sunteți invitați să duceți ceva mult mai mult și mult mai important, să duceți brandul universității noastre. Ne place să credem că este deja un brand, pentru că facultatea dumneavoastră, și vreau să vă rog să fiți foarte mândri de acest lucru, facultatea dumneavoastră a fost și este încă cea care dă înălțime științifică universității noastre. Vreau să subliniez că toate lucrările care au adus universitatea noastră pe locul al 13-lea, toate, absolut toate, sunt scrise de către colegii mei, respectiv profesorii voștri. Vreau să vă rog să rețineți și numele lor. Vă rog să ridice mâna cei pe care îi voi omite, nefăcând-o, desigur, intenționat. Doamna profesor Cornelia Ighițoiu. Vă rog să vă aplaudați. Doamna conferențiar Dorina Șambre, 2 lucrări împreună. Doamna Monica Zrențeanu. Doamna Sabo nu este de la dumneavoastră, nu este de la dumneavoastră, este Sabo. Cine este? Bravo! Vedeți ce bine că am venit la festivitatea voastră, că aflu și eu că ea este, eu știam, dar nu făceam legătura, pentru că este o Sabo și la textile, știi? Și n-am știut dacă este ea sau cea de la textile. Dacă sunt și alți colegi cu lucrări ICI, deci să reținem 4 nume. Reținem 4 nume împreună cu doamna Micaela Stănescu, nu știu dacă este de față, este tot profesoară la facultatea dumneavoastră. Și de ce am ținut să îi omagiem pe colegii noștri? În primul rând că ei, colegii noștri, bine merită aplauzele tuturor, pe de o parte. Pe de altă parte, vreau să rețineți că întotdeauna cei care muncesc, cei care realizează ceva, cei care au o contribuție într-un domeniu, trebuie aplaudați acum de către noi toți. Vreau să vă spun că am crezut foarte mult de la început în Facultatea de Chimie Alimentară, Turism și Protecția Mediului. Am crezut din tot sufletul în această facultate și atunci când ea era la Facultatea de Inginerie și cele mai multe
surprize plăcute, cele mai multe satisfacții personale, care, sigur, unele dintre ele au relație cu calitatea pe care o îndeplinesc, efemer, dar în acest moment, da. Și, sigur, nu vă spun că mi-au produs și unele, să zic, neplăcute surprize, care țin tot de o iubire, să zic, de profesie. Mai să știți că Emil Cioran, marele filozof, care era francez de origine română, spunea că cea mai teribilă declarație de iubire este nu. Este nu. Nu uitați însă că nu este bine să spuneți mereu nu. Eu prefer o declarație de iubire cu da, așa încât dați-mi voie să spun da și să-i aplaudăm cu toții pe absolvenții 2006-2007. Nu este cazul și nu o vom face niciodată, nu-i vom uita pe părinții noștri, pe părinții dumneavoastră, dragi absolvenți, care sunt de față și care nu sunt de față și care au făcut uneori sacrificii, care au renunțat uneori la sine, care au trecut poate prin momente de răstriște, dar care au știut prin renunțări, printr-o dăruire extraordinară, să fie alături de voi. Nu uitați, dragi absolvenți, pe părinții voștri, familiile voastre, toți cei care au putut să vină în această festivitate și toți cei care cu gândul, în mod sigur, sunt alături de voi în aceste momente. Să aplaudăm pe toți! Vă mulțumesc foarte mult că v-ați ridicat în picioare. Este un semn care vă onorează pe voi, dragi absolvenți. Este, iată, modul de a spune mulțumesc pentru toți cei prezenți. Haideți să mai aplaudăm o dată pe părinții noștri. Mulțumesc și pentru a doua ridicare în picioare. Eu mă gândeam că o să stați jos să vedem pe părinții voștri cât de bucuroși sunt. Nu, că iată sunt aplaudați. Este pentru prima dată când, iată, de 2 ori părinții din sală sunt aplaudați. Așa încât haideți să mai aplaudăm a 3-a oară. Da. Deci, i-am aplaudat pe absolvenți, i-am aplaudat pe profesori, i-am aplaudat pe părinți. Sigur, ordinea este foarte discutabilă. Important este că am făcut acest exercițiu de admirație. Se întâmplă atâtea lucruri mizerabile și suntem de multe ori martori, vedeți dumneavoastră, nu numai în viața politică, și în viața cotidiană, în relațiile noastre interumane. Suntem de multe ori atât de decepționați, încât trebuie să profităm, trebuie să valorificăm, trebuie să ne bucurăm de fiecare moment frumos din viața noastră și a celor care se află în preajma noastră. Și festivitatea voastră este un moment absolut unic. Cu toate că universitatea noastră are 9 serii, iată, de organizare a festivităților de absolvire, deci cu toate că facem această festivitate de 9 ori, numai în această primăvară, 2007, vreau să vă spun că nicio festivitate nu seamănă cu alta. Festivitatea este numai și numai a voastră, este unică, este irepetabilă. Și vreau să vă reamintiți, prin această întâlnire cu părinții voștri, cu profesorii voștri, vreau să vă reamintiți întotdeauna cu plăcere de o instituție de învățământ superior care se străduiește să se impună în plan național și internațional, iar bătălia, vreau să vă spun că este cu adevărat uriașă, dar numai împreună, fără îndoială, vom reuși, pentru că știți prea bine că împreună este profesiunea de credință a Universității Aurel Vlaicu. De aceea nu uitați, deci, împreună. Nu trebuie să aplaudați, nu trebuie să aplaudați, pentru că vreau să vă spun de fapt, și cu asta vreau să și închei, vreau să vă spun
de fapt, ce mi-am propus eu a vă da ca termen de reflexie la întâlnirea noastră de astăzi, la festivitatea dumneavoastră de absolvire. Dacă anul trecut mă refeream la faptul că te poți împodobi cu penele altora, ce înseamnă asta? Că poți să ai un naș, că poți să ai un fiu, că poți să ai o mătușă, Tamara, că poți să ai nu știu pe cine, dar până la urmă valorile se impun, pentru că te poți împodobi cu penele altora, dar nu poți zbura, deci nu poți decât pentru o vreme nu să îți asumi alte merite, dar dacă le ai pe meritele tale, clădită întreaga universitate, întreaga viață, întreaga existență umană, sigur că succesul este evident. Astăzi însă vreau să vă propun ca termen de reflexie două verbe. Sigur că sunt profesor de gramatică, dar nu o fac asta pentru că dumneavoastră știți foarte bine că sunt politicieni care nu știu să conjuge nici verbul a fi, în schimb îl conjugă foarte bine pe verbul a avea. Vreau să vă spun că vă propun, iată, două verbe ca termen de reflexie, și anume verbul a fi și verbul a avea. Sigur că nu este vorba despre un exercițiu de conjugare, pentru că nu conjugarea este importantă. Și vreau doar să vă propun să meditați asupra verbului a fi și asupra verbului a avea. Nu știu, și s-ar putea scrie tomul întregi dacă este mai important verbul a fi sau verbul a avea. Sau verbul a avea sau verbul a fi. A fi înseamnă a te construi ca personalitate umană, înseamnă de fapt a te clădi pe dinăuntru. A avea înseamnă planul strict material, a avea firme, a avea bani, a avea succes, a agonisi, a te manifesta în plan de, pe de o parte, de spiritualitate prin a fi, pe de altă parte, în planul strict material, prin a avea. Sigur, oricât am fi de cantonați în plan științific și academic, nu pot să neglijez cât de important este verbul a avea, pentru noi toți. Dar nu pot să nu vă propun să meditați cât de important este verbul a fi. Dacă o vreme ești furat de verbul a fi ca emblemă a personalității tale, a demersului tău, a existenței tale, deci dacă o vreme te patronează ca existență verbul a avea, atunci nu uitați că trebuie să meditați și la verbul a fi. Pentru că chiar dacă îl ai pe verbul a avea, trebuie să te construiești pe dinăuntru prin verbul a fi. Adică să devii o personalitate umană, respectabilă, să te construiești cu responsabilitate, să ai onoare, să ai caracter, să ai fair play față de ceilalți, să știi să-i pui la index pe cei care n-au valoare și mai ales pe cei care n-au caracter. Părțiți-vă întotdeauna de oameni care n-au caracter, chiar dacă sunt în ierarhii, chiar dacă sunt șefii voștri, puneți-i deoparte, pentru că vreau să vă spun că oamenii fără caracter nu au viață lungă. Până la urmă, ei se desconspiră și oricum nu trebuie să contați pe ei. Dar, conjugând verbul a avea și conjugând verbul a fi, voi veți învăța de fapt că trebuie să fiți cum? Să fiți împreună cu cele două verbe, adică în momentul în care te construiești ca personalitate umană, când conjugi verbul a fi pentru propria ta făptură, implicit s-ar putea să vină până la urmă și în mod sigur va veni și verbul a avea. De aceea, dați-mi voie în încheiere să vă spun că vă doresc din tot sufletul ca verbul a fi, împreună cu verbul a avea, să însemne pentru voi, ce credeți? Succes în viață. Dar, nu uitați că deasupra celor două verbe, care înseamnă spiritualitate și care înseamnă materialitate, deasupra celor două, să așezați, ce credeți voi, obligatoriu, deasupra lor, ca o egidă de guvernare, ce? Credința în Dumnezeu.
Succes în viață! Respectiv studenții anului 5, să dăm cuvântul și studenți viitorului de poimâine, adică reprezentanta studenților din anul 4 și îi dă microfon pe domnișoara Mirabela Raț. Emoții și sentimente care se citesc pe fețele voastre, dragi absolvenți. Vă așteaptă o viață nouă, un drum nou, presărat de bucurii, împliniri, o carieră, o familie, lucruri pe care vi le dorim cu mult drag. Printre acestea, obstacolele vor fi cu siguranță iminente. Obstacole pe care, dacă veți fi animați de curaj și forță interioară, le veți face față, indiferent de natura lor. În fața voastră stă, desigur, examenul de licență pentru care ați muncit de-a lungul celor 5 ani de studii, iar noi vă dorim mult succes și rezultate pe măsura strădaniei voastre. Așadar, stăpâniți de emoții și totodată de dorința de a ajunge în aceeași postură, noi, studenții anului 4, vă dorim multă baftă și succese în tot ceea ce va însemna viața voastră de acum înainte. Mult succes! Abordez tematică referitoare la aceste substanțe. Bineînțeles că tehnologia de masă nu putea să lipsească, întrucât îmi place să vorbesc despre lucruri pe care le cunosc, pe care le înțeleg, zic eu, și în care am o oarecare experiență, dar nu numai asta este, ci pentru faptul că în cadrul facultății s-a dezvoltat un centru de spectrometrie de masă, alături de alte centre extrem de importante în domeniul biotehnologiilor alimentare, biotehnologii în domeniul protecției mediului, domeniul textilelor, centre de analiză termică, centre de tehnologie alimentare, electrochimie și așa. Câștigătorii ionii să fie înregistrați de un detector multistrat, remarcați la impactul ionilor cu primul strat, se generează electron și apoi fluxul este amplificat astfel încât semnalul este foarte puternic. Sensibilitatea acestor aparate este mare, ajungând să determine cantități infime de substanță până la 10 la minus 16 din domeniul spectrometriei de masă, care au dezvoltat aparatura, în primul rând au obținut aceste spectre de masă și apoi au pentru a asigura aceste metode o arie mai largă de aplicații. Hillekamp ne va vizita în această toamnă. Este descoperitorul pesticide și insecticide remanente în mediul înconjurător, în alimente, deci în toate domeniile în care dumneavoastră ați activat. Iată o astfel de amprentă. Între articolul 6 și 11 sunt o serie de compuși organici remarcați în legătura pe care acest solv o are în compuși organografic, care corespunde unui compus organic. Ca o alternativă la tratamentul cu substanțe poluante, constrângere, dar se poate generaliza definiția de un individ pentru a fi recepționată de un alt individ în care se declanșează un comportament specific, o reacție în rol deosebit pentru a stabili ierarhiile sociale, coloniile de albine, spre exemplu furnici. Feromonii de acțiune sunt de mai multe tipuri, de marcaj, care sunt de niște insecte atunci când doresc să întâlneze o nouă colonie, au găsit hrană și cheamă și alți parteneri pentru a-și dezvolta colonia respectivă. De ovipoziție, un loc important în comunicarea insectelor, au o eficacitate excepțională,
adică o sensibilitate foarte mare, un prag de defecție extrem de scăzut. Trasonul axa un drum egal cu lungimea ecuatorului, 0,23 mg. Această sensibilitate mare, insectele pot să simtă 200 de molecule per mililitru, niște concentrații extreme. Feromonul a fost simțit, insecta răspunde necondiționat la ordinul dat de feromonul respectiv. Ele nu pot avea un alt comportament decât cel indus de aceste substanțe. Feromonii proprii nu se pot încurca aceste mesaje. Deci, femeia moliei mărului niciodată nu va face masculul moliei strugurilor. Exista procesări de insecte, am avea de sute de ori, poate chiar de mii de ori mai multe insecte decât sunt în prezent. Și unele din ele sunt foarte dăunătoare. Combaterea se face de cei care sunt de niște femele și atrag masculii, creează o asemenea densitate încât fluturașii nu se mai pot găsi din diverse forme, în formă de zbavodă și chiar pahare se pot folosi, pahare care spunea o gardă de la o juc impregnată cu feromoni, iar pereții sunt cu succes și la mulți ani. Mulțumesc! Îi mulțumim domnului decan pentru cursul prezentat la un alt nivel științific și acum faceți legătura de ce v-am îndemnat să urmați cursurile de master ca să adânciți această problemă a feromonilor, pentru că băieții vă-și preiați cu feromoni și prietena sau soția nu îi comentează în fața voastră. Gata! Dacă cineva dorește din sală să mai adreseze câteva cuvinte, mă gândesc la profesor, șef de catedră, director de departament. Dacă nu, în ordinea cronologică urmează predarea cheii. Alexa Cristina Mania. Lucreția Teodora. Avram Ioana Diana. Bădău Georgeta Adrian. Barbălată Gabriel. Bărbulescu Radu George. Victor Dorin Teodor. Bogdan Valentina Ominia. Bogdan Halil. Ira Monica Corina.
Staneș Maria Ramona. Ene Cristina Corpus Daniel Vasile. Felician Mihaela Minița. Galatus Claucaura. Ivan Marieta. Gorul Marian Ionuț. Grăminaru Marcela. Julian Claudia Valeria. Mateaș Paul Valeriu. Nicuța Maria Mihaela. Moțiu Mircea. Neața Daniela Maria. Pașca Carmen Ovilia. Pătroi Ioana. Felița Cristian Valer. Pupa Lucian. Pupi Florentina Lidia. Noi Ana Maria. Rațiu Gabriela. Roman Irina. Roșulescu Ion Alin. Șerer Andrei. Sferlea Cristian Mircea. Stimina Abraham Zeno. Someșan Claudia Daniel. Stein Anca. Tamaș Arnold. Comoianu Florica. Trip Ancuța Silvia. Țărigar Beatrice Gabriela. Zârlea Mihaela Ramona. Vereș Adrian și felicit și le urez încă o dată tot succesul în viață. Stimați colegi, onorați invitați, am onoarea de a da citire de primului curs pentru absolvenții de la Ingineria Produselor Alimentare. A Gabriela Aini.